Thiago de Chile. Chile execută prima lovitură de departajare. Matias Fernandez. 1-0. Chile. Execuția lui Matias Fernandez. E nicio șansă aici pentru Messi. Se apropie de minge. Messi! Gol! 1-1. Se apropie de balon, șutul lui Vidal, gol, Chile. Va executa pentru Argentina, s-ar putea să... Bravo! Higuaín peste poartă! Mă rog, pentru clasa lui Higuaín, destul de mult. Un om sigur, Charles Aranguiz, față în față cu Romero, gol! Lui n-a mai contat, Banega, apără, bravo! Și rămâne 3-1 pentru Chile, aflată Priviți spre buturile apărate de Claudio Bravo, parcă Copa America, 99 de ani de când s-a la 3-1 pentru Chile. Dacă marchează Chile, este câștigătoare, gol! Câștigă Copa America 4-1, Alexis Sanchez marchează lovitura decisivă.